Un baraj imens de pe râul Dnipru din sudul Ucrainei a fost aruncat în aer. Este vorba de digul de la centrala hidroelectrică Nova Kahovka. Peste 80 de localități sunt în pericol de a fi inundate, iar aproximativ 16.000 de persoane trebuie evacuate din calea apelor. Președintele Volodymyr Zelensky a convocat de urgență Consiliul de Securitate și Apărare după ce barajul a fost distrus. Mai multe gospodării au fost inundate în regiunea Herson, iar în după amiaza acestei zile, nivelul apei ar putea atinge cote critice. Bombardamentele de noaptea trecută au distrus parțial barajul de la centrala hidroelectrică situată la 5 km de Novaya Kakhovka din regiunea Herson. Secvențe video publicate pe rețelele sociale arată explozii în apropierea digului și apa care se revarsă printre resturile zidului distrus. Potrivit autorităților de la Kiev, barajul centralei Kakhovska a fost aruncat în aer de militarii ruși. Autoritățile de ocupație din regiune au negat inițial acest lucru, dar ulterior au confirmat distrugerea acestei. Actul deliberat este confirmat și de muncitorii centralei. Вот что от ГСА осталось. И прилетов не было. Prăbușirea barajului a declanșat inundații de proporții, ceea ce a determinat evacuarea locuitorilor din apropierii de-a lungul râului Dnipru. Potrivit serviciilor de urgență, 11 din cele 28 de segmente ale barajului au fost distruse, iar 80 de localități ar putea fi inundate. Primele estimări arată că nivelul apei a ajuns la 12 metri și, potrivit specialiștilor, ar putea dura 2-3 zile pentru ca apa să se scurgă din zonele afectate. Autoritățile de la Kiev și specialiștii încearcă să evalueze amploarea distrugerilor, viteza și volumul de apă, precum și zonele care ar putea fi inundate. Populația din localitățile limitrofe a fost sfătuită să părăsească zona. Російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. Через 5 годин вода дістане критичного рівня. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: ДСНС, поліція, військові, всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. Негайно покиньте небезпечну територію. Evacuarea populației de pe malul stâng este imposibilă, deoarece acesta este ocupat de armata rusă. Aceste imagini arată trupele rusești controlând în totalitate activitatea centralei hidroelectrice din regiunea Herson, așa cum a relatat televiziunea de stat a Rusiei încă în martie 2022. Centrala Kakhovka este a treia instalație energetică după centralele nucleare Zaporojie și Cernobâl, care se află sub controlul armatei ruse. Agenția Internațională pentru Energie Atomică spune că nu există riscuri directe pentru securitatea nucleară a centralei nucleare din Zaporojie.